Doar ce a trecut Revelionul și tot anul 2019, unde ai chefuit, băgat în tine bunătăți până ai plesnit, bucurat de zăpadă. Bine, anul ăsta mai puțină zăpadă, fiindcă oricum e treaba altora dacă se topesc ghețare și arde Australia, nu a noastră. Unde era? Așa. Mâncare fără număr, frituri, cârnați, KFC, Mac și a venit 2020. Te-ai întors la muncă și când să te apuci de cea mai interesantă activitate, planurile de vacanță pentru Paști, toată lumea a început să se panicheze și să fugă. Coronavirus. Zboruri anulate, lumea stă acasă, 8.000 de morți, isterie și panică. Dar tu nu înțelegi lumea asta naivă, fiindcă știi bine că totul e o conspirație a oculte mondiale. Coronavirus. Mai bine era banal virus, că doar gripa normală omoară 650.000 pe an și nimeni nu se agită așa. Nu fi prost, compare un număr dinamic cu un număr static. Ai numărat 650.000 de morți la gripă, dar e un virus vechi care are vaccin. Deci numărul e fix și nu mai crește. Pe când la coronavirus ai numărat doar 3 runi la un virus nou care nu are vaccin, așadar e în continuă creștere. Așa zicea și lumea în decembrie 1917. Gripa asta nouă spaniolă, vai ce drăgălașă e, nu e periculoasă, fiindcă în prima lună au omorât doar 1.000 de persoane, mult mai puțin decât sutele de mii ale gripei banale. Dar fără vaccin și carantină, gripa spaniolă a omorât în următorii 2 ani 50 de milioane. E un număr sec, dar dacă ți se întâmplă ție, la cine ai renunțat din poza mesei de Paște? La mamă? La frate? La părinți? La iubit? La soț? Poate la bunic? Pe cine ai alege? Spune-le de acum. Tot mai crezi că virusii noi sunt banali. Bine, o fi periculos, dar de unde a apărut virusul? E clar că e o conspirație menită să îngeluncheze economia Chinei. Chiar am auzit că a fost produs în laboratoare secrete ca să se mai scape de populația lumii. Masonii, Soros, eu sunt neam de dac liber și nu mă prostesc pe mine ăștia. Nu fi prost, dar ce am făcut șeful? Coronavirus nu este primul virus din istoria omenirii. De pojar, ai auzit? În 1500 spaniolii au descoperit și cucerit Mexicul. Problema este că spaniolii erau 600 și aztecii erau 20 de milioane, adică proporția era de un spaniol contra 33.300 de indieni. Deci oricâte puști aveau spaniolii, corăbii și colanți fashion, aztecii erau pur și simplu prea mulți. Și ce s-a întâmplat? Spaniolii au adus cu ei pojarul, un virus nou pentru azteci care a infectat și de la 20 de milioane în 1500 au ajuns la 1 milion în 1600. Vă deranjează dacă noi ne uităm la Netflix în timp ce voi vă ocupați cu... Deloc, simțiți-vă ca acasă. Mulțumim. Apropo, da? Numai să nu folosiți dușul și săpunul. Ok. Stai așa, în 1500 nici măcar nu era descoperit microscopul. Cum au inventat spaniolii pojarul? Pojarul nu e inventat. Virusul e un organism ca și omul, dar mult mai vechi. Dacă toată istoria Pământului ar fi o doamnă de 45 de ani, atunci când avea 5 ani au apărut primele forme de viață, la 30 au apărut bacteriile și virusii, la 40 au apărut peștii, la 42 au apărut dinozaure și la 44 și 11 luni au apărut oamenii. Noi suntem ultimii sosiți. Virusii sunt mai bătrâni decât oamenii cu 1,5 miliarde de ani. Păi ce dacă sunt așa de bazați virusii ăștia, de ce nu au omorât toți oamenii până acum? Ai rămas vreodată sequestrat pe șezlong la mare la Mamaia? Mamaia? Ai zis Mamaia? Cui pasă de mare? Eu merg pentru club! În fine, gândește că fix acum, în orice punct din corpul tău, sunt mai mulți virus decât oameni de pe plajă la Mamaia. Când îți faci reclamă la iaurt, îți zice de bacteriile bune. Cam așa e și cu virusii. Toate ființele au virusii lor buni, prieteni, care le ajută să trăiască. Sunt ca Romeo și Julieta. Plantele au virusii lor, animalele au virusii lor, oamenii au virusii lor. Nu mai înțeleg nimic. Păi și dacă sunt așa de buni, de ce omoară oamenii? Fiindcă nu sunt ai noștri. Toate bolile grave care au stănit pandemii provin de la virusuri animale. Toate. Pojarul și vărsatul de vânt, de la vaci, gripa, de la porci, malaria, de la găini. În mod normal, virusurile rămân cu specia lor și dacă încearcă să treacă la oameni, sunt omorâte de sistemul nostru imunitar. Dar ceva le face rezistente. Ahaha, știam eu, ți-am zis de la început că sunt laboratoare secrete și masonii. Îți place să mergi la KFC sau Mac și să comanzi meniu de 20 de lei, nu? Sau să bagi câte un hamburger, șnițelor, piept de pui la grătar ori de câte ori ai chef? Oh, da, cum să nu? Eu iau meniul zilei, dar te-ai gândit vreodată de unde vine atâta carne ieftină? Poate-ți imaginezi o pajiște cu iarbă verde, vaci care pasc, soare pe cer, liniște.
dar la așa condiții ar trebui să coste carnea de 100 de ori mai mult. În schimb, ca tu să poți cumpăra carne zilnic cu 10 lei, trebuie să tragi în cortina, fiindcă e întuneric. Să luăm carne de pui. Ca să fie prețurile așa de mici, găinile sunt crescute câte 30.000 la oaltă, fiecare pe un spațiu cât o foaie a 4. Dorm în propriile fecale. În doar 40 de zile trebuie să poată fi tăiate. Carnea trebuie să crească mai repede decât oasele, așa că sunt îmbolnăvite forțat de la naștere. Trebuie ținute în viață cât să nu moară de la propriile boli și infecții. Soluția? Sunt drogate cu antibiotice și hormoni la fiecare masă, așa că virusurile din ele suferă mutații și se adaptează, capătă rezistență. Așa trec la om. Tu ai voie cu antibiotice doar cu rețetă, dar ele servesc asta la meniu zilnic. Tu îmbraci pe deasupra haine arătoase, te dai cu parfumuri frumoase, te speri cu tot felul de arome, te lauzi cu igienă, dar înăuntru ești plin de carne torturată și îndopată cu antibiotice. Spune-mi, înainte de criza coronavirus, ai fi acceptat să dai minim 1000 de lei pe 100 de grame de orice carne? Acum a venit rândul naturii să cumpere la reducere bucăți din viața noastră. Le alegi tu sau o lăsăm pe ea?